Haideți ca să-l duc, nu știu. Pune-l pe margine de scaun. Floarea, îți place floarea lui mama? Trebuie să-l pui mobilă de la mașină. Chiar spărnești să-l vezi. Eu uite, Cristi, Nanici cadou ți-a Da, adus. așa e soția, tata. Noi îl punem jos și nu știți că e a vostru. Cristi. Cristi, nu vrei să-l înșești? El are probleme cu atenție. Prea multă atenție. Să cumpăra la băieți. Ia uite. Căluțul? Aia vezi cum faci căluțul. Ia să nu. Să duci căluț, Cristi, până să ai unul adevărat. Nu vrea să aibă Oi, te знаю. Vezi că bunel a zis că să-l ducem acolo la Italia, că ei să-l plimbi pe calul. Și... Nu zburat aia. Nu, pașapoartele așteptăm. A meu și a lui Cristi, a lui... O zburat ieri, o dat 200 de euro pe biletul retur. Milano și... Milano e, da. Noi 11 dus azi dimineață, au zburat la Irlanda, 260 de euro tur. Asta e scump. One way. Da. Da. Tot timpul one way mi-e scump. Da, și l-au luat în primul. Nu, dacă e 260 de euro, asta nu înseamnă că e 500 de euro. Tur retur. Dar el e... Da, să ne ducem, ne-am planificat la sfârșitul lunii august să mergem în Italia. În Italia? Mă trebuie la Aurica să-ți deschidem viză. Ei, dar cât e? Mai ales dacă e luat. Dar nu mai este. Eu te ia ca la mine... Știi ce eu fost la ambasadă? În Grecia, când am fost azi la Odic. Și eu am avut pașaportul românesc. Și ambasadorul este în felul următor. Dacă voi erați înscris, nu, dacă voi erați înscris, se duce ca însuțitoare. Fără viză? Așa ceva genul la... Dar nu știu. Este și așa. Este așa și așa. Eu la Bulgaria, când am fost asta mare, apoi i-am făcut viză veche. Dar pe urmă... Mai are opțiuni, da? Păi, dar pe ei trebuie de ședere, băi. Trebuie permis de ședere. Trebuie numai ce-ți fac căsătorie, noi că atunci nu l-avem. Nu eram căsătorit. Da, și ca mie femeie timpului care are carte de reședință în România. Da, carte de reședință merge. Și eu voi poză pe căluț. Cristi, ia uite la tata. Ia uite, tati, îți faci poză. Uite, Cristi, la tati. Frumos căluțul, Cristi, cu albastru nu era. Numai cu roșu, tăci, că... Nu, nimic strașnic. Nu se de oache. Lui Cristi îi stă foarte bine și în roșu chiar îmbrăcat. Eu am multe coftițe Păi și roșii. ți-a dat lumânare ce e, băi? Da, Da, băi. Păi numai că e rozul, băi. Na, nu lasă că și tortul tot e rozul. Tortul e roșu. Cu mușela cum mai ne-ai dat pe clar. Bună ziua. Tot e frumos. Da, și tot e De nu indiciu este. E rozul. Știți că e surpriză. Da. Gata, să pune să Cristela. Cum să fie că ești ție asta până la urmă? Noi dacă vreți, și trebuie să dăm aliță masa într-o parte până să ne așezăm. Și până să dăm Dar ce deam? Da, să deam. pe canapea. Ne-am așteptăm, ne-am trebuie să și ne mai rămas la noi. Ion numai, dă să-i sunăm. Ion tare asta, cate tare lejer, așa, pe centru, spre un lac băiețel. Da. Plac oamenii punctuali, totuși. Că pe Ion e acasă? E acasă. O venit, da? Da, e acasă. Nu, dar lasă așa că noi deodată plimbăm cu Noi așteptăm, dar poate nu vine. Da, poate inginii au alte planuri. Au vreo șașlăc de dus acolo de făcut. Dar pe noi putem să ne așezăm la masă. Noi putem să ne așezăm că ora e oră. Da, și avem totuși până la urmă avem superit. Iar așa e punctual. Iar așa e punctual. M-am convins, m-am crezut, dar n-am zis că n-ați mai și punctual. Noi suntem și punctual și în rând cu tăți. Da. Vezi, Cristi, e frumos. Cum mângă tu fetițe? Ei, da, nu le mângâie iarăși. El le mângâie cu pumnul. Cristi, dai la fetiță la pupic? Și strângi buțușoarele. Nu, Cătălina, mă tin că ia să dăm Cătălina. Haide și Cătălina pupic. Cătălina să teme, să nu respingă. Nu stem să nu resping, stem să nu plângă. Alo, Giovanni. Hai, băi, ora e oră, băi. Serios? Nu mai frig la picioare. Aha. Hai, vă așteptăm, dar că noi vrem de-am măs. Am înțeles, nu-i de alta, că eu mă rog, nu era să sun, dar de-am oaspeți ieși la să-mi dau un obrazul, cum e ori?
Bun, Giovanni, hai te așteptăm, davai. Eu așa tare m-am încălzit că eu am ieșit afară fără asta. Bun, vă așteptăm. Salut. Ei, da. Că vine Coșic și Alieșa, pe urmă vine Coșe. În vreo 10 minute, maxim, o să ajungă. Așa că... Crezi? Băi, eu știu că nu prea spune misiune, chiar să ne uităm câte ora. Și al de ursul tot întârzi. 14 și 20. De obicei, ești care sunt mai aproape, așa mai greu vin. Nu, da, eu am învățat că e mai trebuie să nu fie rece la... Cristel nu le-a planat, ele planat, nu? Nu-i nimic mai scump ca Și ele de jos, dacă vrei. Stai, Cristi, stai. Dar unde tu ești, Cristi? Ei, tu azi ești fodolă, ca eu anișor, gata, ai stat și tu că ești cu ani de-amă, nu cu lunile. Și până am mutăți cu o lună, 2, 3, 9. De mari, de-am. Ia mă, să duc pe este acasă. Înapoi, în curci. Da. Ei, gata, au pierdut-o ea, au pierdut-o pe ea. Nu-i mama. Nu-i mama. Stai. Ei, dar ce de bine mi-ai ieșit de lui. Băieț, țanțoș. Da, cum? Bunii au avut grijă că el se împachetat de sus până jos. Șted, cu branduri, cu bine, tot. Da, tu și te joci acolo. Măi, Cristi, măi, tu ești și stilni. Eu și așa stilni. Ei, da, dar mi-ai dai de mititel, știi? Hop, de acolo nu am mai problemă. Nu cabe, parcă. Dar nici nu place să stați în picioare. Da, din Natasha și fac. Cristi. Dar amuia pe drum și dar spun Natasha, și nu zic că e... Știi, de mama, băiet mare, dar tu cât aveți? 2 luni cât are sau mai mult? Al Natasha? Are mai mult, 3 luni mai din sau cât are? 2 luni? Cât are? Pe 2 aprilie să aibă 2 luni. În ianuarie născut, februarie. Pe 2/02/2012. Wow, frumos. Ne-am rămas și țigănaș, așa e și... Ei, de fapt,